Nu mă lăsă ime, chiar strân. Mă nu le vreau, doar chiar este. Nu ești când poți o să ajungi. Eu? Să mă ne lăbă poți că mi-ai vechetă mă e hașată mă e hai johtă mă e hai vite. Jo. Jo. I måna sen i dat när touch samling gällum le vikkeles. Åh. Oh. Måna vaknat lite gela gängeb hjärta. Ja, måna vaknat hivan gå som makta. Ja, måna hålla på mot gela manabilst. Så nu ligger hivan, jag har börjat i sin. Da, nu er det feil det er om at samme sted.